doar prin iubire mă înalț la tine. Cu cântecul de dor, de aceea-ți voi cânta din toată inima, cu toată dragostea ce-o port în suflet. Doar prin iubire, doar prin iubire mă înalț la tine. Cu cântecul de dor, de aceea-ți voi cânta din toată inima, cu toată dragostea ce-o port în suflet. Cum aș putea să-ți cânt, cum aș putea să-ți spun de dorul meu cel sfânt, să ajung în ceruri. Doar prin iubirea ta eu pot mereu cânta și întreaga jertfa mea să fie sfântă. Doar prin iubire, doar prin iubire mă înalț la tine. Cu cântecul de dor, de aceea-ți voi cânta din toată inima, cu toată dragostea ce-o port în suflet. Doar prin iubire, doar prin iubire mă înalț la tine. Cu cântecul de dor, de aceea-ți voi cânta din toată inima, cu toată dragostea ce-o port în suflet. Doar prin iubire, doar prin iubire mă înalț la tine. Cu cântecul de dor, de aceea-ți voi cânta din toată inima, cu toată dragostea ce-o port în suflet. Fără iubire sunt un bulgar de pământ, un muritor înfrânt de mii de patimi. Doar prin iubirea ta mereu voi ridica spre cer privirea mea cu bucurie. Doar prin iubire, doar prin iubire mă înalț la tine. Cu cântecul de dor, de aceea-ți voi cânta din toată inima, cu toată dragostea ce-o port în suflet. Doar prin iubire, doar prin iubire mă înalț la tine. Cu cântecul de dor, de aceea-ți voi cânta din toată inima, cu toată dragostea ce-o port în suflet. Astăzi Duhul Sfânt ne spune să fim pregătiți, căci curând apare Domnul, să fim mântuiți. Astăzi Duhul Sfânt ne spune să fim pregătiți, căci curând apare Domnul, să fim mântuiți. Vino, Doamne!
să-i pregătească Domnul să treacă prin greu. Comunicarea adulată sunt loviți de lei, ca să-i pregătească Domnul să treacă prin greu. Vino, Doamne, la mireasa ta, ca să-ți vei miros lacrima, că-ți va fi pâine ne-o mântăm și pe tine, Doamne, te așteptăm. Vino, Doamne, la mireasa ta, ca să-și vei miros lacrima, că-ți va fi pâine ne-o mântăm și pe tine, Doamne, te așteptăm. Iubiții mei frați și surori, dragi ascultători ai Cuvântului lui Dumnezeu, dorim ca și în această seară să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru că ne aflăm prezenți în casa Lui de rugăciune. Nimeni nu a făcut lucrul acesta decât Cel ce a făcut lucrul acesta a fost Dumnezeu. Și pentru faptul acesta este bine să-i mulțumim lui Dumnezeu. Chiar de la început în curte vorbeam cu un frate și spunea că este un ar al lui Dumnezeu. Și potrivit Sfintelor Scripturi, așa este, fraților. Cuvântul Domnului ne vorbește în Evanghelia după Ioan, acolo, în capitolul 1, spune că-și la început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu și cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi neamurile plin de har și de adevăr. Deci, cu altele cuvinte, în această seară este un ar deosebit. Apoi cuvântul Domnului ne vorbește în epistola Apostolului Pavel către Tit, capitolul 2, versetul 11. Cuvântul Domnului spune așa, că cearul lui Dumnezeu care aduce mântuirea pentru toți oamenii a fost arătat și ne învață să rupim cu păgânătatea și cu poftile lumești și să trăim în veacul de acum cu evlavie și cumpătate, așteptând fericita noastră nădejde a Marelui nostru Domn și Mântuitor, adică a Domnului nostru Iisus Hristos. Domnul să ne ajute și să ne binecuvinteze. Către Timotei, capitolul 2, începând cu versetul 1, și Domnul să ne ajute și să ne binecuvânteze ca frate, toate dintre frați să înainteze în rugăciune. Ascultăm cuvântul Domnului. Dar, surorile care se vor înălța glasul către Dumnezeu, Dumnezeu să le asculte rugăciunea, Dumnezeu să se îndure, ținând cont căci cuvântul Domnului spune căci femeile sunt un vas cum? Mai slab, datorită faptului, în familie, cu copii, cu treburile casnice și dorim ca Domnul să nu le ții în seamă atât noi bărbații. Cuvântul Domnului spune să ne iubim, bărbaților, iubiți-vă nevestele,
și Domnul să ne ajute și să ne binecuvânteze. Apoi, o altă aspect găsim pe paginile Sfintelor Scripturi, atunci când Hristos Domnul are o convorbire cu o femeie cu numele de Samariteanca. La urma convorbirii și la toată discuția care a avut-o el, zice, eu spus Domnul Iisus la Samariteancă, femeie, vine ceasul, ca acum a și venit, căci când adevărații închinători se vor încheia Tatălui în duh și în adevăr. Deci cu altele cuvinte, noi nu trebuie să avem o rugăciune structurală. Important este căci așa cum suntem, noi trebuie să venim înaintea Domnului și mărturisându-ne Lui, Dumnezeu știe de ce avem nevoie. Deci inima noastră trebuie să fie predată lui Dumnezeu. La tine, Iisuse, la tine, Iisuse, primește-mă cu milă la pentru Tău cel sfânt. Eu n-am ce-ți da, Iisuse, n-am ce-ți da, numai inima mea. Eu n-am ce-ți da, Iisuse, n-am ce-ți da, numai inima mea. Primește-mă cu milă și dă-mi-ne inima, să nu cade pe cale ca când sunt înnecat. Eu n-am ce-ți da, Iisuse, n-am ce-ți da, numai inima mea. Eu n-am ce-ți da, Iisuse, n-am ce-ți da, numai inima mea. Căci valurile Domnului asupra năvălesc, te rugă Tu, Iisuse, să poți să biruiești. Eu n-am ce-ți da, Iisuse, n-am ce-ți da, numai inima mea. Eu n-am ce-ți da, Iisuse, n-am ce-ți da, numai inima mea. Și te mai rog, Iisuse, ascultă ruga mea, și acolo unde e rău, eu chem numele Tău. Eu n-am ce-ți da, Iisuse, n-am ce-ți da, numai inima mea. Eu n-am ce-ți da, Iisuse, n-am ce-ți da, numai inima mea. Am zis, îmi voi mărturisi Domnul fără de legile și Tu ai iertat vina păcatului meu. De aceea orice om evlaveu să se roage Ție la vreme potrivite și chiar de să vărsa ape mari pe el, nu-l vor atinge deloc. Tu ești ocrotirea mea, Tu mă scoți din necaz, Tu mă înconjuri cu cântări de izbăvire. Eu, zice Domnul, te voi învăța și îți voi arăta calea pe care trebuie să urmezi, te voi sfătui și voi avea privirea îndreptată asupra ta. Nu fiți ca un cal sau ca un cătâr fără pricepere, pe care îi strunești cu un frâu și o zăbavă cu care legi ca să nu se apropie de tine. De multe dureri are parte cel rău, dar cel ce se încrede în Domnul este înconjurat cu îndurarea lui. Ori ne duci în America, ori ne duci. Ori ne duci în cer, plecă. Amin. Amin.
cum suntem înaintea ta. Lăudat și binecuvântat! Mărine ție! Binecuvintează Dumnezeu slavă! Deci cei care te cheamă de pe patul de stel! Doamne, sunt mulți bolnavi care se îndreaptă spre mine! Rugăm să...
voi putea să-ți mulțumesc vreodată. Iisuse dragă, tu nu m-ai lăsat. Când mă aflam pe patul morții, ți-ai întins mâna și m-ai vindecat. Când mă aflam pe patul morții, ți-ai întins mâna și m-ai vindecat. Mi-au augurat cigici fete scumpe, averi bogate și alte bogății. Te vreau, Iisuse, numai pe tine și pentru slava ta tu să mă ții. Te vreau, Iisuse, numai pe tine și pentru slava ta tu să mă ții. Cei curând veni vor zile grele și nu știu de voi putea rezista. Dar eu te rog să-mi dai putere ca necetatea să mă pot ruga. Dar eu te rog să-mi dai putere ca necetatea să mă pot ruga. Fratele Marcel, Domnul să-l ajute. Mai întâi de orice cuvânt, e bine ca să-L binecuvântăm pe Dumnezeu Tatăl nostru, pe Domnul Iisus Hristos și puterea Duhului Sfânt. Amin. Amin. Când citești Scriptura Sfântă și rămâi pe gânduri dus, parcă vezi prin ceața vremii cum pe Golgota Iisus ridică ușor privirea dornic, pironind văzduhul, până aproapele căzură peste ochii bune arducul, libera porni în grabă jos în închisoarea morții, în ocol să frângă în două pentru a-i să-i zăvorul porții. Și te duci apoi cu gândul în Eden și vezi în sare, vezi extate de lumine cu oștiri în sărbătoare, vezi pe poarta cea înaltă din clestar dintr-o bucată, ieruvim cu 4 aripi și cu salvia învăpăiată, cum să perindă ca norii în oianul primăverii și deodată din trompete dau un lung sunet strejerii. Ce vezi tu? Cine ești? El mai întreabă istovit cu ochi severi. Sunt un ticălos din lume, nu știu să fi fost păcat, să nu-l fi făcut în viață. Am ucis, am jefuit, de copil mă prins o vrajă, de pahar și de cuțit. Mă țineam ascuns prin peșteri și toți galbenii prădați, mi-i luat toți cârciumare și femeile pierdute și cădeam apoi prin vale, printre brusturi și cucute. La altar n-am adus jertfă niciodată de când sunt. N-am știut de rugăciune, n-am avut nimic asfânt. O putere, un balaur, îndavând să cad pe brânci. O, destul strigă strejerul. Locul tău e acolo nead și de sus din cele arată un loc din cer, într-o gură de întuneric, flacără într-un grătar. Să uită îngrozit străinul și apoi încet vorbi. Da, acolo, dar ascultă. Înainte de a muri, osândind fiind la moartea cea mai grea și blestemată, am văzut murind alături, osândind fiind de gloată, un profet murind alături. Ba mai mult ca un profet. El avea o privire blândă și o dumnezeire în rai. El mi-a spus privindu-mi ochii, azi vei fi cu mine în rai. Și acum o vorbă, numai un cuvânt mai am de spus. Dacă tot ce văd de raiul nu-i pe aici cel Iisus. Da, Iisus e aici în slavă, tot ce vezi aparține. Dar de ce-ți acoperi fața o timp de plâns străine? Rogu-te o vorbă numai. Nu știu cum să-mi plâng amarul. Dacă e Iisus aici, spune că a venit în harul. Vino, ușa e deschisă-i vorbi Domnul din prag. E Iisus acesta arhanghel, în veșminte sclipitoare, părul nu-i a lui nici brâu, nici cămașa de ninsoare, dar privirea blândă ele și-a căzut grămadă. Cum dar cine ridică ochii lui nu pot să creadă. Ridicându-l sân cu sine, strălucitul voievod, lângă tron ducându-l tată, el mi-a fost întâi rod. Și acum să știu oricine uienea, a intrat în harul. Nu-i păcat în lumea asta ca să nu-ți primească harul. Nu-i păcat pe care Domnul nu s-a pus făgăduința. Unul singur nu se iartă. Niciodată necredința. Amin. Domnul Dumnezeu. Dacă ești străin în lumea aceasta, chiar nu să fii, te rog, nu dispera, că-ți nici prețul cel
Să-L binecuvântăm pe Dumnezeul nostru. Amin. Să binecuvântăm pe Domnul Iisus și pe Duhul Sfânt. Amin. În seara aceasta suntem în locul acesta pentru că așa a rânduit Dumnezeu. Deci că toate lucrurile sunt rânduite de El. Nu când vrem noi, când vrea El. Nu contează unde e. Evanghelia a fost predicat și în pușcărie. Evanghelia a fost predicat și în Consiliul Popular. Evanghelia a fost predicat și la poliție înăuntru la dânsul. Pentru că cuvântul lui Dumnezeu spune că unii este adunați 2 sau 3 în numele Lui, El este prezent. Și eu consider că pe baza Evangheliei Iisus este prezent între noi. E diferent. Este o diferență, fraților. Prezența lui Dumnezeu, v-am spus de atâtea ori, la biserica de local de unde suntem noi. E diferent cum vii în casa lui Dumnezeu. Nu oricum. În casa lui Dumnezeu trebuie să fii pregătit. Pentru că prezența lui Dumnezeu se transformă prin viața noastră. Tu, dacă ai trăit frumos acasă, sau eu, sau altul, și am trăit toată săptămâna, începând de astăzi, și până duminică dimineața sau joi seara, ai trăit frumos cu Dumnezeu, noi toți care suntem în locul acesta, prin prezența noastră, vine Iisus și cercetează inimile. Amin. Slăvit să fie Dumnezeu. Fratele Sorin m-a luat pe surprindere. Dar, așa cum am spus, cuvântul lui Dumnezeu trebuie predicat, fraților. Domnul te ajută. Noi suntem niște oameni
ostaș al lui Dumnezeu, care ostașul care a făcut armată la orice moment, că la 2 noaptea, că la 3 noaptea, tu trebuie să fii pregătit. Când o sunat gorna, tu trebuie să fii în picioare și să pleci unde are nevoie de tine. Noi suntem ostașii lui Iisus. Și când are Dumnezeu nevoie de noi, El ne pune la locul potrivit. Tu trebuie să faci lucrarea cu tare. Așa cum se predica astăzi la biserica numărul 1. Au venit niște frați de la Cluj pe la mine și am fost invitat cu dânsi acolo. Și îmi spunea că fiecare își are meseria lui. Dacă îți place să fii tâmplar, atâta stai până vieți meseria de tâmplar. Dacă îți place să cânți în biserica lui Dumnezeu, atâta te străduiești până cânți. Că îți place să cânți. Dacă vrei să predici cuvântul lui Dumnezeu, atâta stai și îl studiezi acasă până înveți cuvântul lui Dumnezeu și ești predicator. Așa cum spunea fratele Sorin la Timotei, capitolul 2, cu câteva versete aici. Pentru că cine râvnește, la 3, cine râvnește un lucru, fraților, eu dacă am dorința să fac un lucru, eu atâta stau până îl fac. Pentru că doresc să-l fac. Și dacă eu vreau să fac o meserie de tâmplărie sau de alte lucruri, atâta mă străduiesc până învăț meseria. Așa este și cuvântul lui Dumnezeu. Adevărat este cuvântul acesta. Dacă râvnește cineva să fie epistol, dorește un lucru bun. Fraților, dorește un lucru bun. Și ne dorește. Și ne râvnește, așa cum am spus. Dacă vrei să fii zidar, tâmplar, trebuie să râvnești după meseria care o vrei să o ai. Cine vrea să râvnească după lucrurile astea, aici pune niște condiții mari. Pune condiții mari. Atenție la prezbiteri, atenție la proroși. Am fost la biserica din Iscari acum o săptămână în urmă, a doua zi după Paști, că a fost chemat de cineva acolo, de fratele Faruț, și acolo au fost toate predica despre proroși și despre prezbiteri. În casa lui Dumnezeu cel mai mare funcție o are prorocul. Pentru că în proroc vorbește gura lui Dumnezeu. Iar prezbiterul împărțește trupul și sângele Domnului. Sunt două lucruri mari, fraților. Nu e așa de ușor. Nu e așa de ușor. Pentru că un prezbiter trebuie să aibă casa rânduială și în primul rând nevasta să fie ca așa la 100%. A venit în dragoste, vă spun adevărul. Am stat de vorbă cu frații, au fost fratele Ghiță la noi și o vin cu fratele Ghiță. A venit în dragoste pentru fratele Sorin. Îl iubesc foarte mult. Dumnezeu să-l binecuvinteze. Amin. Dumnezeu să-i dea îndoita înțelepciune cum o cerut tu Solomon. El o cerut altceva. El o cerut înțelepciune. În momentul când tu ai înțelepciune de la Dumnezeu, coborâtă, toate lucrurile se meargă bine. Înțelepciunea lui Dumnezeu se coboare peste tine, peste nevasta ta și copiii tăi. Amin. Și peste lucrarea ta. Și Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți. Amin. Amin. Mai lăudăm pe Dumnezeu cu cântarea, apoi și fratele Iuzel să ne vorbească în cuvântul Domnului, slavă cu strigă în cuvântul. Ești
Mă bucur că în seara aceasta am avut ocazia să participăm în două adunări, binecuvântat să fie numele Domnului. Și între amândouă adunări nu s-a vorbit decât din cuvântul Domnului și toți am vorbit despre Domnul Iisus, lăudat să fie numele Lui. Și în seara aceasta tot despre Domnul Iisus vom vorbi, tot din Evanghelia aceasta vom vorbi și vom vorbi așa cum trebuie să ne pregătim pentru plecare. Pentru că noi de pe acest pământ nu putem pleca așa cum vrem noi. Că fiecare ar vrea să trăiască cum e mai bine, adică cum e mai plăcut, cum e mai îi priește trupului omului. Dar nu se poate, frați și surori, să trăim așa cum vrem noi și să mergem unde avem noi nevoie, adică în Raiul lui Dumnezeu, pentru că în Raiul lui Dumnezeu nu putem ajunge oricum. Trebuie să ne pregătim de pe pământ, trebuie să ne dăm toate sălințele, să facem voia lui Dumnezeu. Și voia lui Dumnezeu este sfințirea noastră, să ne ajute Bunul Dumnezeu ca noi să ne sfințim, să ne pregătim, să avem parte cu Dumnezeu, acolo unde ne-a pregătit Domnul Iisus locul, lăudat să fie numele Lui. Așa că fratele meu, Mitruț, adică al nostru, a vorbit cum trebuie să fie un prezbiter. Și a vorbit bine. Foarte la loc a vorbit. Dar n-a vorbit cum trebuie să fim noi toți. Pentru că Mitruț dorește ca numai prezbiterii să fie în rai. Eu aș dori ca cu toți să fim, împreună cu prezbiterii, să fim în Raiul lui Dumnezeu, lăudat să fie numele Domnului. Și dacă prezbiterii se pregătesc să fie sfinți, să fie curați înaintea Domnului, este bine să ne pregătim, să ne sfințim și noi înaintea Domnului, fraților. Să putem ajunge cu toți mântuiți, pentru că noi pentru aceasta am venit aici. N-am venit să ne vedem pisorim. Am venit să ne întâlnim cu Dumnezeu și am venit să facem voia Domnului, lăudat să fie numele Domnului. Pentru că aici în Evanghelie scrie: adevărat este cuvântul acesta, dacă rândește cineva să fie episcop, dorește un lucru bun. Dar trebuie ca episcopul să fie fără priană, bărbatul unei singuri neveste, cumpătat, înțelept, vrednic de cinste, primitor de oaspeți, în stare să învețe pe alții. Cui spune? Episcopului. Noi ce suntem? Fraților, surorilor, noi în casele noastre, în familiile noastre, ce suntem? Hai să vedem ce suntem. Suntem preoți în casele noastre. Și dacă noi nu facem voia lui Dumnezeu, fraților, nu putem fi nici în adunare, nici pe uliță, nici nicăierea. Nu e rușine dacă cineva ne întreabă: băi, tu ești pocăit? Păi cum să spun că sunt pocăit, că el m-a auzit ieri că eu am înjurat? Păi cum să spun că sunt pocăit, că el m-a văzut cu berea în mână? Cum să spun că sunt pocăit, că m-a văzut mai rar ieri cu țigara în mână? Vă spun, fraților, așa fel de oameni nu vă ajunge mântuiți în Împărăția lui Dumnezeu. Când în Ioan 14, acolo Domnul Iisus spune clar ucenicilor, și acolo titlul este Îmbărbătarea ucenicilor.
Fratele Mircea. Domnul să vă binecuvânteze, frate Dan în locul meu. Domnul să-l ajute. Da, Domnul să-l dea putere, să-l binecuvânteze. Fraților, eu am vorbit și la Vale, vorbesc și aici. Cred că n-ar să vă deranjeze câteva vorbe, dacă am să dau câteva îndemnuri cu ajutorul Domnului. Deci, dacă în seara asta nu are loc lucrarea lui Dumnezeu, care a fost programată, fraților, o leacă afară mai... Niți în coaș, frate. Hai ascultăm cuvântul Domnului cu tăți, dacă ascultăm. Deci n-are rost să vorbim despre lucrarea asta. Hai să vorbim despre alte lucruri și despre asta lucrare cu privire la ungerea unui frate ca prezbiter. Vom vorbi când? Marți seara, da? Parcă așa ați programat. Marți seara sau marți după. Deci cu ajutorul lui Dumnezeu aș vrea doar câteva îndemnuri. Și mi-aduc aminte de o lucrare nouă testamentală. Că atunci când Iisus s-a format ucenicii, l-a trimis pe unul cu numele de Natanael să-l cheme la el. Și când a ajuns la Natanael, acesta el i-a spus un lucru. Natanaele, noi l-am găsit pe Iisus acela despre care vorbea în legii Moise și prorocii. Știi ce a spus Natanael? Lui Filip, poate ieși ceva bun din Nazaret? Vino și vezi. În seara asta noi fiecare am fost dornici, curioși dacă vreți, să venim să vedem lucrarea de ungere a unui frate ca păstor, ca prezbiter. Ne-a făcut curiozitatea, da? Așa l-a făcut și pe Filip, pe Natanael, curiozitatea să meargă și să-L vadă pe Iisus. Și în momentul când Iisus a luat contact cu Natanael, i-a pătruns inima și a zis un lucru. Iisus lui Natanael, iată cu adevărat un israelit în care în inima lui nu există ce? Am vrea să ne întrebăm noi, în inimile noastre n-avem vicleșuguri? Inimile noastre sunt curate înaintea lui Dumnezeu? Doamne, dacă inima noastră nu este curată înaintea Ta, fă ca din seara asta inimile noastre să fie curate înaintea Ta. Amin. Pentru că am spus un lucru în seara asta în biserica numărul 3 și dați-mi voi să vi-l spun și aici. Cei cu inima curată vor vedea pe Dumnezeu. Nu oricare, fraților. Nu te mulțumi în starea în care ești, că ai încheiat un legământ cu Domnul și smere numele că ești pocăit. Cu asta nu vei ajunge mântuit în împărăția lui Dumnezeu. Mi-aduc aminte de o lucrare veche testamentală, când omul lui Dumnezeu Iov, în capitolul 42, cu versetul 1,
care le-am auzit în auzul urechilor tuturor, am înțeles că lucrarea este cu voia lui Dumnezeu. Amin. Și nu la voia întâmplării, fratele care a citit la prima rugăciune a spus clar acolo în rugăciune, dacă vă amintiți ce cuvânt a citit. Poate că el n-a știut ce a citit, dar Duhul Domnului l-a îndemnat să citească și să păstoriți turma lui Dumnezeu peste care Duhul Sfânt v-a pus episcop. Am înțeles că Duhul Sfânt pune episcop, fraților. Și pe cei ce îi pune Duhul Sfânt rămân neclintiți până la capăt de linie. Dumnezeu să-i binecuvinteze pe frații noștri în lucrarea care le stă în față. De mâine va începe lupta, fraților. Astăzi nu bate furtuna aici înăuntru, dar de mâine va începe furtuna. De mâine va începe viscolele să bată. Dar Dumnezeu a spus că dacă biserica va aduce jertfă, dacă biserica va aduce rugăciune, Dumnezeu va da propășire la lucrare. Nu cu mult timp în urmă am fost aici și tot prin Duhul Sfânt a fost înștiințat în locul acesta. Iată că vreau să aduc popor la mântuire, iată că vreau să-mi fac lucrările mele de slavă în locul acesta. Dumnezeu n-are în vedere fața omului, frate. Dumnezeu n-are în vedere lucruri pompoase. Dumnezeu n-are nimic cu beceaurile, cu bolțarii, cu cărămizile. Dumnezeu are de lucru cu oameni sinceri, slăviți să fie numele Domnului Iisus. În urma lucrării care s-a făcut pentru mine ca lucrător în via Domnului Iisus Hristos, aveam și eu mulți împotrivitori, frații mei. Și Dumnezeu a rânduit să ajung în orașul Timișoara, pentru că acolo am început să-L cunosc pe Dumnezeu. Acolo, la o rugăciune, unde erau toți împotrivitorii de acolo, din oraș. Am ajuns într-o joi seara și Dumnezeu a trimis un lucrător de la Târgu Mureș. Nici de atunci nu l-am mai văzut și nici acum nu-l mai cunosc, chiar dacă l-aș vedea, nu l-aș cunoaște. Și Dumnezeu l-a trimis acolo și ne-am întâlnit în Timișoara. Și știți ce a vorbit Duhul Sfânt? Ascultă, bărbatule, care eu, Domnul, te-am pus în fruntea poporului, în cetatea de unde faci parte. Când a rostit Dumnezeu cuvintele acestea, toți împotrivitorii aceia au căzut cu fața la pământ. Pentru că lucrările pe care le face Dumnezeu, El veghează asupra lor să rămână neclintite. De aceea doresc și pe dumneavoastră, am spus lucrurile acestea, nu să mă scot în evidență, ci să-L scoatem pe Dumnezeu în evidență. Pentru că toată lucrarea aceasta se sprijinește pe temelia lui Dumnezeu. Toată lucrarea aceasta vrem ca Domnul Iisus Hristos să o facă El în mijlocul nostru. Amin. Frații mei, Domnul să vă binecuvinteze că ați participat la lucrarea aceasta. Cu toții, Dumnezeu ne-a adunat aici. Și mă bucur nespus de mult căci văd că ceea ce a vestit Dumnezeu, pas cu pas începe să-și aducă la îndeplinire. Facă Dumnezeu ca locul acesta să fie de 10 ori mai mare, fraților, și plin. Dumnezeu să scoată popor la mântuire și lucrătorii aceștia care Dumnezeu îi va pune în vie să le încingă cu brâul adevărului, să le dea o sabie în mână și să o mânuiască, să nu caute la fața omului. Să nu căutăm la fața omului în lucrarea lui Dumnezeu, fraților. Pentru că noi ne-am încheiat un legământ cu oamenii, noi ne așteptăm o răsplată de la oameni, ne așteptăm o răsplată de la Domnul Iisus Hristos, care ne-a pus în lucrarea aceasta și care la capătul alergării vom da socoteală fiecare în dreptul nostru. Caut să mă duc spre încheiere și doresc ca Harul lui Dumnezeu, ca binecuvântarea Duhului Sfânt să rămână peste orice suflet din locul acesta. În continuare vom da loc la o cântare, două, cât va fi îngăduit de Dumnezeu și vom da loc la un frate să ne vorbească din cuvântul lui Dumnezeu. Poftim? L-am notat aici pe fratele ăsta. Domnul să binecuvinteze pe sora Lidia cu toate surorile de la Biserica numărul 3, am înțeles, Domnul să le cântărească, să laude pe Domnul Iisus cu o cântare, cu toate, după care fratele nostru de la Botoșan, fratele Iacov, am înțeles, Domnul să-l binecuvinteze, va lauda și el pe Domnul cu o cântare,
Și de cuvântul Domnului ne va vorbi fratele Milu. Domnul să binecuvânteze. Dați-le un caiet de harpa aici. Să binecuvinteze biserica din locul acesta. Amin. El să aibă prioritate în seara aceasta, fraților. Amin. Domnul să binecuvinteze și cetatea aceasta. Amin. Să o iei sub stăpânirea Lui și să-i aducă pe toți la mântuire. Amin. Fraților, nu m-am gândit că în seara aceasta vom fi în locul acesta, dar mărit să fie Domnul, că El a lucrat El a lucrat așa ca să fim în seara aceasta aici. Și de aceea doresc ca să binecuvintez pe Dumnezeul nostru din ceruri cu o cântare. Să plângem ca Ieremia după evreii din Babilon, că-și astăzi din nou urgia i-a amenință noul Sion. Căutau mâncare, la fel bătrânii stăteau să iei pe viața e foarte mare, pentru păcate ei sunt loviți. Plânge Ieremia, plânge și poporul, rana lor e de nevindecat. Că-au venit urgia să aduc
binecuvântați în numele Domnului Iisus Hristos pentru întâlnirea din seara aceasta și noi care am venit înaintea Lui cu mâinile noastre, cu inimile noastre, cu întreaga noastră ființă, știm că Cel are de unde să le dea fiecăruia în parte cum voiește harul binecuvântării sale. Amin. Amin. În nădejdea aceasta în care v-ați adunat și ne-am adunat în locul acesta, o nădejde a unei vieți veșnice, făcute mai dinainte din veșnicie și pregătite pentru noi, chiar dacă este marți seara, este pregătită pentru noi și pentru cei care Dumnezeu i-a chemat la slujba aceasta să păstorească, să ducă turma, să păvătuiască turma, să învețe turma, să fie pildei turme, să rânduiască lucrurile care trebuie rânduite, să rămână bărbați fără prihană, să rămână ca o familie binecuvântată de Dumnezeu, să rămână ca cei care știe să fie primitori de oaspeți, să nu fie încăpățânați, să fie blânzi, să fie umili, să fie răbdători, să fie cumpătați, să
fie drept, să împartă drept cuvântul Domnului, să știe să se poarte și cu cel slab și cu cel tare, și cu cel mânios, și cu cel ambițios, și cu cel răutăcios, și cu cel mai moale, și cu cel mai tare. Dumnezeu din cerul să ne binecuvinteze. Amin. Am vrea ca făgăduința aceasta lui Dumnezeu, care ne-a promis din veșnicie Domnul Iisus Hristos, și Dumnezeu un singur lucru nu l-a putut să-l facă niciodată. Dumnezeu n-a mințit niciodată. Dumnezeul nostru care nu poate să mintă, să ne călăuzească și pe noi să spunem adevărul din inimă. Adevărul din inimă să-l spunem și ceea ce spunem din inimă să trăim după voia lui Dumnezeu. Aș vrea să fiu scurt ca niciodată, pentru că mai sunt frați și bine este să lăsăm loc celor care au venit de la depărtare și s-au ostenit, ca împreună cu osteneala lor și cu bucuria noastră să rămânem la bucuria deplină în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Frații mei și surori, chiar dacă este târziu, iubesc cuvântul Domnului Iisus Hristos rostit de Apostolul Pavel. Nu la voia întâmplării apostolul acesta, și știm bine caracterizarea lui, știm bine felul lui, comportarea lui, priceperea lui, deșteptăciunea lui, felul cu care sta de vorbă, pregătirea lui. Dar cu toate acestea, Domnul Dumnezeu îl cheamă și îl face din alt fel de Pavel, îl face un Pavel, rob al lui Dumnezeu, apoi îl face un apostol al Domnului Iisus Hristos, apoi îl face un ales al lui Dumnezeu încununat, cu cunoștință, cu pricepere, cu adevăr, potrivit cu evlavia și cu descoperirea Domnului Iisus Hristos. Și acest bărbat deosebit îl folosește pe Timotei și pe Tit, îl folosește în lucrarea de propovăduire a lui Dumnezeu. Și în această lucrare de propovăduire așează rânduiala lui Dumnezeu în bisericile Domnului. Și este potrivit cu învățătura aceasta și în seara aceasta, potrivit cu de acordul sau nedeacordul oamenilor din comuna aceasta, a bisericilor din comuna aceasta, Dumnezeu a stabilit prin Pavel, și Pavel a învrednicit pe Timotei și pe Tit să facă ordine în lucrarea și în mijlocul copiilor și în mijlocul credincioșilor, și anume, spune în felul următor Pavel către Tit: te-am lăsat în Creta să rânduiești acolo, te-am lăsat în Creta să pui, te-am lăsat în Creta să faci ordine și disciplină, de la mic la mare, de la tânăr la bătrân, de la începător și la cel care are mai mulți ani pe calea aceasta a mântuirii, fiecare să respecte rânduiala apostoliei. Rânduiala